nu e să... Короче, facem... O să mă folosesc că ieri am făcut un filmuleț despre Delnăboșiș. S-a pasat zoom-ul la cameră până la urmă, короче, era zoomat tare pizdeț. Uite câți bacheri acolo pe stânga. Am așa să ne bătăm și mai încolo. Și am scris despre Delnăboșiș încă o dată. Iată aici e un cântar pe partea dreaptă, că vă uitați. Asta e cântar pe partea dreaptă și este un cântar pe partea stângă acolo, în mășa trecută. Cântarul este să fac imagine pe drumul pentru Delnăboșiș. Eu am zis spun vă turbe în care situație. Fost am vrut să vă atrag atenția. Nu că în film să menționăm cântarele astea. Короче, vorbim despre Delnăboșiș, despre ăștia care vin să fac truck driverii și să meargă cu furile, moldoveni care vin legal, ori ilegal, care vin încoace să fac bani cu tema asta. Eu le puțin că m-am implicat o leagă la început până mine, încoace că am vrut și eu Delnăboșiș, mi-mi pare ideea asta tare frumoasă. Și am făcut, am învățat de commercial driver license, trebuie să mă duc să iau prava, am învățat șabloanele, am mers pe furul luni de zile, короче. Și am să vă explic așa unele momente. Voi nu mi-a desudi, cum zici, nu v-aș supărat, dar poate acolo s-a schimbat niște lucruri, poate eu, poate nu ți-am minte chiar tot așa cum era, dar am zis spun că am și ți-am minte. Eu, dar vedeți că eu sunt informații care vă ajută pe voi. Короче, noi să facem așa un fel de spărsturi, poți veni ori legal încoace și Delnăboșiș, ori ilegal să veni încoace. Și noi vorbim despre asta ilegal de la început. Nu, ați vorbim despre asta legal, наверное, pentru că e mai ușor o leagă. Și frumos vorbim despre asta ilegal. Și acum, uite care e acolo, dacă tu vii ilegal încoace și vrei să te angajezi la o firmă americană să lucrezi cu fură, trebuie să ai 2 ani de experiență de mers la volan aici în America cu categoria B, măcar, nu numai decât să ai categoria C. Aici în America e CDL, se numește CDL, Commercial Driver's License. Tu nu numai decât să ai 2 ani de CDL, tu poți să ai 2 ani de B categorie, de prostii mașini. Și dar noi mergem cam noi și etichetează, eu nu vreau să țin cu vânt pe tare microfon. Короче, și adică că tu vii legal vrei să te angajezi, eu vă recomand să vă angajați la alb, pentru că e o firmă, o asigurare medicală, să vă plătească la timp, să ai grijă de trafic, că cel mai important dacă lucrezi la alb, e sunt companiile astea care îți oferă țifurile, îți iau contract cu companiile care oferă service tehnic la fure. Și dacă vă să-ți cad fură pe șosea, păi sunat frumos, ți-o venit acolo, ți-o duță cu evacuatorul acolo la un service, ți-o reparator mai на drumul. Короче, tu nu vrei să te bagi cu până la genunchi масло постоянно, понимаешь, на drumul, ca să repari fura. Мне кажется, еще и трафик еще ля, потому что меня встречал пятовой, заверец трафик, там руками час пик, и шест уже мати, мы вам езду по лукру, его виста нову зашел, но теперь сентем, а мы это встречай причин зашнишь, встречай там агломерация, еще же, потому что туда с Матенский еле воповестен фикса шей, мержем фикса шей, еще идея, мы вот, что он запиздит пюрнуку оглинда, короче. Жак, а зачем Матенцу ляк? Și am zis, și atunci dacă se duci la alb și să lucrezi, să ai multe beneficii, eu nu vreau să intru tare mult în detalii. Voi știți, sunt 2 companii foarte mari de transport, una e Swift, se numește, au niște furi albe și alta nu pot să-mi duc aminte, au o fură galbenă, короче, culoare. Eu să văd pe drum și să ne duc aminte. Dacă vedeți voi și prin prejur nu prea sunt chiar așa de multe furi. Dar dacă te duci prin centrul Americii, ori chiar și aici, dacă te duci mai aproape de mulți, foarte, foarte multe furi, ei просто nu prea se bagă în traficul ăsta aglomerat aici. Și mulți furile merg noaptea, când e mai puțin trafic și în oglindă vezi farele mai bine. Короче, ce să mai spun, dacă tu ai să vii încoace și vrei să fii legal și să lucrezi pe fură, sfătul de dată din Moldova să începi să înveți șabloanele, pentru că șabloanele sunt accesibile, voi puteți vă duceți online, să vedeți online șabloanele, să scăciți acolo, sunt niște de teste de astea interactive, puteți să băgați la computer acolo și să variante de răspuns, care nu știți, la moldoveni tot este așa cu șabloanele, poți să bagi în computer și să te treniruiești, ca pentru că la ce are, este un cupoș o prins sau ceva. Și cam mă zbivesc eu lecții, cam multe și să vă povestesc. Și că tu să vii și legal și să fii mai ușor, dacă să înveți șabloanele în Moldova, de pildă, îți știi, îți vii și îți dai la license. Короче, și dacă dai la CDL, la Commercial Driver's License, trebuie să duci să faci școală, numai decât să faci școală. Dar dacă te duci dai la categorie простая, la categorie B, nu trebuie să faci școală, poți duci doar la examen, dacă știi cum să mergi, dacă știi șabloanele, dar nu trebuie să te duci la școală să înveți. Te duci deodată programat la DMV și
o zi pentru examen și te duci și ai dat examenul frumos, dacă ești bravo, dacă te-ai provalit din prima dată. Вообще, dacă ai o de experiență de mers la volan, nu ți se să te duci la școală aici, nu vă duceți la școală. Învăța șabloanele online și dacă nu-ți dați din prima dată, îți dați dintr-a doua, dintr-a trei și e foarte ieftin să dai la prava și poți da de câte ori vrei până nu treci, короче. Puțini întrebări pe șabloane, am gândit pe tema asta și în alte filmulețe, dar puțini întrebări pe șabloane și e ușor să treci, короче. Nu cum la noi acolo, să dea 400 de întrebări, parcă 500 de întrebări pe șabloane, deci erau vreo 50 de întrebări, короче, mult mai simplu acest dai. Dacă copii de 16 ani prins pravava, fără să treacă la școală, vă dați seama și voi, pentru cât e de greu. Ладно, dacă ești ilegal, короче, vii și adică вообще s-a pornit ideea asta acolo pe Facebook, unde ne-a scris că vrei să afli dacă e de călăzenie ilegal și opțiuni are, dar eu nu prea pot să vă spun vă tare mult despre starea asta de ilegală și în America, nu prea am trecut pe situațiile astea. Dar am doi pațani pe care știam aici în America, eu nu mai comunic cu dânsă, dar eu, unul era de 8 ani în America și unul de 11 ani în America. I amândoi venit pe work and travel și amândoi lucrează pe fură toți anii ăștia, că pe 10 ani așa în mediu, lucrează pe fură aici. Mai проблем Moldova, de-am, короче, la toți ani, de-am 10 ani, de-am stai aici, de-am te nadrăcit, de-am știe acolo cum să mai tai acolo niște colțurile, mai navărești, poate stălearcă, tu și ai în trailer, короче. И să deprindem acolo, știi cum moldovanul. Noi vă dați seama, noi vă jădim acolo, cam peste tot vă jădim și ne zățpim, că ne zățpim de ceva. Eu vreau să merg încet șor, bля, că mergem cu 62, dar trebuie să mergem cu 65 aici. Dar eu nu vreau să merg repede ca să și trec gălăjos în microfon. Și ei vreo 10 ani aici, prima trublă Moldova, acolo și cumpărat niște ferme, niște iazuri, niște câmpuri acolo agricole, niște terenuri agricole, sădesc, cultivează acolo familiile, просто изготавливают cu mâine și lor nu le place aici. Вообще, dacă e și ilegal în America, ți n-ați plată în America. Просто îți vrei cât mai mult să șezi și să vă jădești, poți primiți rubric, stai un întorci acolo și să faci ceva în Moldova. Dar vă spun deodată, короче, că nu te-ai presionat cu nerul, cum se zice deodată, și că dacă tu depădești moldovan care vii ilegal în America și ai pe cineva aici care e în domeniul ăsta de truck business într-un fel și vrei să pună pe tine și șofer cu fură, dar el, наверное, ți-o înfrumusețat alea că toate numerele, toată istoria, ca tu să vii, să te tragă încoace, că noi trebuie suntem zainteresovani moldovenii care să aici așa de pe business-ul cu furile, să atragă moldoveni ilegali care stuprează tare ieftin aici, короче, voi ați înțeles, aici partea zainteresovană este. Dar eu nu vă urmăresc vă partea asta, că eu n-am nici interes, nici pocui, pentru ce veniți, de ce veniți, la cine veniți, ce ați faceți, nici tot una, короче. Deci atunci vă zic vă partea asta, mai puțin frumoasă. Dar știu, dacă vrei să faci multă rubă, trebuie să mergi ilegal, deodată vă zic. Aici sunt loguri, trebuie să completezi logurile постоянно când mergi cu fura. Cum din Germania erau când și nici la curent, care pațanii au 30-35 de ani și la curent cu dальнобойщизmul este, cu furile este, короче, știți, este așa o cunea, topograf se numește. Topograful este conectat la tine la speedometer și el arată, înregistrează, короче, ca un fel de EKG este la inimă. El înregistrează acolo și viteza mers, când te-ai pornit, când te-ai oprit, короче, toate datele la mașina ta când te pornești, când te-ai oprit, el te le înregistrează. Asta în Germania, dar aici în America nu s-o gândit să facă topograful ăsta și trebuie să completezi tot cu mâna într-un carnețel. Apoi este un jurnal, se numește log files și tu jurnalul ăsta trebuie să completezi când te-ai pornit, când te-ai oprit, короче. În momentul când te oprești pe imaginea drumului, el îți cere ție, dă-ți mult la loguri și el îți la loguri, dar câte ori ai mers tu neîntrerupt. Voi trebuie să vă uitați acolo, sunt, eu nu știu dacă asta e specific pentru fiecare stat, dar acolo sunt anume o limită de ori cât tu poți să mergi. Acolo, de exemplu, eu nu țin minte precis, dar n-ai voie să mergi mai mult de 11 ore, total pe zi, dintre care 4 ore trebuie să mergi, până să faci o pauză de jumătate de oră. Короче, acolo este un grafic anume. Când să faci pauză, aia e, știu, cu căcatul ăsta de... Короче, acolo trebuie să... Îți vezi, când trebuie să faci pauză, să notezi un loc, ia că am făcut pauză, ia că am check de la zapravcă, mă dus la zapravcă, am dormit la hotel, ia că check-ul de la hotel. Короче, toată mișcarea ta cu fura, tu trebuie să o registrezi pe loc, nu mai vreau să intru tare în detalii, vă uitați și trebuie să puneți în loc. Moldovanul, dacă tu îți vii aici în America și să înveți să lucrezi pe fură, moldovanul, cine să înveți acolo să lucrezi pe fură, să spună cum să completezi locurile. Am tot dacă vrei să mergi ilegal, tu locurile astea n-ați trebuie să le completezi. Dar trebuie să le ai na готове. Adică tu mergi cu fură, din urmă vezi că s-o aprind sirena la moment. Tu deodată începi să completezi locurile. Moldovenii de obicei lucrează în doi, așa, pe fură, naparnici, как бы, unul ilegal, unul nu ilegal, așa,
schimb și când mențul oprește, este legal, repede să așează la rulă și el ilegal să se ascunde în slipper din spate. Și apoi dacă să mergeți moldovenii ilegali care merg cu furile cam stem să meargă prin zonele astea aproape de graniță, de Canada ori de Mexic. Aici sunt Immigration Services care controlează actele. Mi pare că aici sunt state, știu, în Texas, mentul este poliția rutieră care te oprește, are voie să controleze, să prădevească dacă tu ești legal în țară ori nu. Pentru că iau cu o problemă în Texas și în New Mexico, în Arizona. Au problemă cu imigranții mexicani și iau drept care îți controlează țiacte, așa că moldovenii nu trebuie să bată pe acolo. Dar cum, moldovanul, băi, el e crazy, короче, crazy moldovan. Și el se bagă peste tot. Și am văzut pațani care se apropiau chiar de graniță. Canada, tot normal era. E ca pațanii ăștia care vă spun vouă de vreo 10 ani. Dar normal e pațanii, ne blocul de pațanii ăștia, așa sărguncioși și просто, băi, viața asta tare grea, короче, pe fură, voi trebuie să știți. Pentru că tu trebuie să dai pizdeală tare mult, trebuie să mergi ilegal. Tu trebuie să fii extenuat, короче. Dacă cineva știe ce înseamnă cuvântul ăsta extenuat, tare să obosești, вообще, mergând pe fură. Și e periculos, poți să adormi la volan, trebuie să ai naparnic, trebuie să nu bei. Prinde băut la volanuri cu alcool în sânge. E gruz mare, băi, poate să iei pravau și n-ai să lucrezi niciodată pe fură, adică dacă ești ilegal, ai riscul și deportat, că el să pădăvească acolo, să duc la sudă, să te duci. Короче, e gruz mare, dar cum să vii aici, că de pildă, voi poate că nu am menționat de chestia asta, dar cum să începi să lucrezi pe fură, că tu nu veni pe work and travel, de pildă, și că trebuie să rămâi aici, tu cât ești pe work and travel, tu primești social security number, și cu social security number, tu poți să duci să faci prava, am un prava ăsta nu poți să faci în fiecare stat, așa, numai cu social-ul și cu pașaportul, acolo, cu apă. Dar sunt anumite state care sunt mai light, așa, cu legislația pentru huneaua asta. Eu țin minte pațanii duceau în Washington, în statul Washington. Toți moldovenii care sunt aici în America, nu toți, că eu sunt excepție, dar majoritatea au permis de conducere din Washington, că acolo este un ment acolo, sau prin partea stângă, nu știu să vă vedem. Așa că ei duceau în Washington, făceau prava, că după veni pe work and travel, tu vezi că contractul s-a terminat acolo și tu ai mai puțin timpul, puțin rămas acolo, din viză. O să mulți care vin în America de work and travel își bată pulă deodată și se duc în Washington deodată și fac prava, dacă iau ăștia moldoveni la care se vină deodată, fac tăp, se așează pe fură și merg, короче. Dar sunt două feluri de mers pe fură, este local și este OTR, se numește, 3 litere, over the road, короче. Tu mergi prin toate statele, în colț Americii, în alt colț Americii. În momentul dacă vrei să faci ruble, trebuie să mergi prin toate colțurile Americii, nu trebuie să faci local. Beneficiul la local, plusul așa că tu lucrezi local, asta așa e că tu ai să... elementul. Plusul așa că să lucrezi local, asta așa e că tu ai dormi acasă, aici în orașul tău, как бы, aici e acasă, tu voi știți, acasă e acasă. Dacă tu lucrezi over the road, короче, apoi să trebuiască să dormi în slipper, la trac, dar poate să vedem pe un trac, aici așa mai mare. Și iau așa un fel de cămăruță în spate, unde au două paturi, așa ca la tren, așa, două iarusuri. Trafic. Îți dai seama că omul merge la... Noi trebuie să mergem la mult cu 65 de mile pe oră, 130 de km pe oră trebuie să mergem, viteza limită aici undeva, 120, asta și gănesc, vreo 90, 100 undeva. Dar ia că oamenii merg 4 de mile pe oră, naveră. Noi suntem pe carpool lane și vedeți, aici sunt oamenii care merg cu mașini hibride, oamenii care merg cu motocicletele și oamenii care sunt mai mult de 2 în mașină, adică cel puțin 2 trebuie să fie în mașină. Deci vedeți că pe dreapta este numai singur în mașină. Și apoi este transport special care merge tot pe carpool lane. Короче, tu ai două variante, da? OTR și ai local. Și în afară de asta, tu poți să mergi pe diferite fel de furi. Sunt furi care plătesc mai mult, sunt furi care plătesc mai puțin. Că tu dacă ai să mergi cu refrigeratorul, ai să primești într-un fel. Pentru produsele astea care sunt ușor alterabile, zacașii plătesc mai mult pentru transportul lor. Asta și nu fură. Dacă este flatbed, dacă este din dreapta, care e prost așa un fel de, ca un pat în spate are, el n-are nicio budcă, n-are nimic. Asta tot plătesc normal, că poți să încarci tare mult în rânțele, poți să încarci tare înalt, ori oversize se numește, încărcături care spre peste limită, вообще. Poți să încarci pe flatbed. Și apoi sunt cei mai ieftini care plătesc, asta sunt tracurile astea care au brezentă, care au un trailer din urmă și e prost cu brezent acoperit. Asta și-au mai puțin plătesc, nu vă recomand să vă duceți aici. Dacă ați moldovenii știați de ăștia care își cumpără tracurile, îi cumpără deodată refrigeratoare. Și apoi mai mult plătesc ăștia care merg cu tankerele. Tanker de benzină, de gaz, produsele ușor inflamabile, ori hazmat se numește așa, hazardous materials. Am că tu lucrezi pe hazmat, e ca așa la flatbed, cine vede, stânga, flatbed.
Hazmatul este, короче, nu poți să te duci de la să lucrezi pe hazmat, acolo trebuie să treci niște cursuri speciale, trebuie să ai acolo experiență mai multă, короче, e greu cu dânsei, dar plătesc tare mulți bani. Și apoi ăștia care duc mașină, dacă îți vedeți, sunt traileri încărcate cu mașini, așa ei tot prănesc mulți bani. Am uitat ăștia care cu hazmatul și cu mașinile, tu n-ai voie să dormi în slipă, tu trebuie să dormi medic la hotel, să te odihnești bine. Acolo e alt fel de grafic tu ai. Iată așa e refrigerator pe stângă, vezi? Fură pe acolo de 40 de futuri, de 38 de futuri pe acolo. Nu știu dacă ați observat-o, dar și ele sunt mai vâgădne, după cât știu. Moldovenii majoritatea îți bagă pe refrigeratoare. Și apoi refrigerator poți pui și produse prostii, poți bai și zapceaste, pe ce vrei, dar просто dacă ai vreun zakaz pe îți duci căpșunii de pildă, apoi îți poți duci căpșunii. Bля, там служишь, там vorba, n-am putut așa de mulți, poate trebuie să împărțim în două